O duminică cu pace vă doresc. Iată-mă la cea de-a treia înregistrare despre relațiile de cuplu și iubire și tot ceea ce implică. Cred că este și ultima cu tema centrală asta, cuplul, dar nu uitați că mă aflu aici, așa cum am enunțat-o la prima înregistrare, mă aflu aici ca să învăț să mă iubesc mai mult și sau să mă iubesc pur și simplu. Și despre iubire cu siguranță că o să amintesc poate în fiecare înregistrare de acum încolo. Ziceam ieri că ingredientele unui cuplu sănătos și trainic sunt iubirea și angajamentul. Am stat și m-am gândit oare unde încep toate astea. Cu siguranță că încep din real și din concret. Încep din atracție, inițial fizică, între persoane, după care, dacă se dorește conectarea, adică apare curiozitatea, conectarea de celălalt, și de acolo începe dansul în doi, de intercunoaștere, autocunoaștere, da? Pentru că cu fiecare nouă relație cunoaștem, este un restart în a ne cunoaște pe noi înșine și a ne crește, dacă vreți, ceea ce suntem alături de celălalt. În dansul ăsta de conectare, iubirea de obicei crește ca un aluat atunci când ceea ce găsim în celălalt și ce găsește celălalt în noi trezește și mai multă curiozitate și mai multă atracție. Vroiam să mă leg de ieri, de la sfârșitul filmulețului, de o idee și am să enunț acum. Tocmai pentru că pentru mine a fost esențială să mă înțeleg și să înțeleg relațiile de cuplu prin care am trecut până acum. Și anume, mi-aduc aminte că am văzut un sondaj, să încep așa, am văzut un sondaj undeva despre cupluri care erau întrebate care este cea mai mare temere a lor legată de viața lor, ca să zic așa, și în proporție de mai mult de jumătate, dacă mi-aduc aminte, dintre cei chestionați au zis că le teamă de singurătate sau cumva de îmbătrânirea singuri sau de faptul că nu vor mai avea pe nimeni în viața lor. Ei bine, mie mi-a fost clar de multă vreme că pentru mine iubirea nu este asta, nu este o teamă, iubirea nu este cea care mă ajută să-mi rezolv fricile, deși poate fi și asta, sigur, dar nu atâta vreme cât se bazează pe o frică. Din mine nu este iubire deschisă, este o energie, da? Iubirea este energie, este o energie care se extrage și se alimentează dintr-o frică, ok? Și acum, sper să nu se supere Vio, dar îmi aduc aminte că era și a lui frica asta cumva de a rămâne singur. Și da, cu Vio, dacă am avut ceva, totul a pornit clar, din conectare, iubire și așa mai departe, dar dacă am pierdut ceva pe traseu a fost iubirea. În schimb am păstrat angajamentul pe toți cei 20 și ceva de ani cât am petrecut împreună, în sensul că am rămas unul lângă celălalt,
într-un angajament și dacă vreți, o datorie, un fel de, da, împreună la bine și la greu până la adânci bătrâneți, doar că faptul că eu nu mă mai simțeam iubită, da, probabil că m-a dus în niște stări, sigur, colaborate și cu alte greutăți și stres și încărcare din viața mea, m-a dus în depresii, da? Menționez că faptul că nu mă simțeam iubită sau că nu simțim iubire într-un cuplu nu înseamnă că celălalt nu ne iubește. Și eu sunt convinsă că Vio m-a iubit până în momentul angajamentului, ruperii angajamentului, cred. Și după aceea, poate, până s-a vindecat un pic de pierderea care i-am provocat-o. Faptul că nu mă... Deci, faptul că nu te simți iubit într-un cuplu pe care angajamentul este, da, prin căsătorie sau nu neapărat, da, devine o problemă de comunicare și de sinceritate unul cu celălalt. Acum, eu știu sigur că cred că atunci nu eram foarte conștientă, știu sigur că nu mă simțeam iubită, dar nu puteam să-i reproșez asta lui, adică am încercat în diverse moduri să cumva să luptăm, ziceam noi, pentru căsnicia noastră prin a activa iubire și poate că au fost zile când am reușit cumva să o facem, dar cred că n-a fost suficient pentru mine sau poate și pentru el. Și atunci, da, constat că acea relație de cuplu, cea mai lungă din viața mea, acolo s-a risipit undeva, s-a pierdut energia iubirii. Nici nu am regrete când mă gândesc că aveam amândoi nevoie de energie pentru altele și probabil că acolo s-a pierdut mult, adică vă e clar, eu ca femeie, și un job, și copii, și casa, și fiica, unor părinți care, desigur, ne-au ajutat multă vreme, dar care în ultimii ani au devenit tot mai neputincioși și aveau nevoie de ajutor. Deci cumva multe lor în același timp și Vio pe lupta asta de tătic și știu eu, cap de familie asumat, multă muncă, nevoi financiare și așa mai departe. Cumva ne-am pierdut în rolurile astea și am pierdut iubirea. Nu ne-am risipit. Da, am risipit. Din punctul de vedere a iubirii, am risipit energia în alte roluri și am uitat un pic să rămânem în energia iubirii care ne-a unit. După sau în timpul despărțirii de Vio, cum vreți voi, a venit în viața mea Billy, cu care am fost un cuplu până acum câteva săptămâni, timp de câțiva ani. Când am început această relație, am zis, mi-am dorit cu tot sufletul să mă simt iubită și să pot oferi iubire, fără angajament, ca să zic așa. Și chiar da, am reușit, am trăit cu Billy o relație romantică ca în povești, da? Dacă ați urmărit celelalte videouri pe care le-am făcut, Billy a devenit a devenit zburătorul, adică zburătorul, acel imaginat partener, a luat forma lui Billy. Și am constatat de-a lungul anilor cu el că Z a dispărut, adică zburătorul nu mai era Billy. Bun, a fost o relație la distanță în cea mai mare parte a acestor ani, pentru că el nu este român și cumva ne vedeam în weekenduri, câteodată lunar și cumva asta a permis să trăim iubire fără angajament.
și fără a ne consuma energiile în a ne ține de promisiuni. Visul lui este și acela de a deveni un artist, un cântăreț care să lasă ceva în urma lui pe acest pământ. Am aderat și eu acestui vis și dacă am făcut un angajament cu el, a fost acela de, dacă vreodată iubirea noastră va sta în calea împlinirii acestui vis al lui, mai bine ne oprim. Și da, ne-am oprit acum câteva săptămâni din a mai fi un cuplu, pentru că eu m-am oferit cumva necondiționat în această iubire, adică necondiționat, am iubit și m-am simțit iubită cu tot sufletul. A fost o durere imensă pentru mine în momentul în care Billy a zis că are nevoie de spațiu, cumva, să se îndrepte către obiectivul lui și că iubirea noastră cumva devine un fel de consumatoare de energie pentru acel obiectiv. Nu intru în amănunte, poate că am să scriu o carte despre cum s-au desfășurat anumite lucruri. Ideea este că din acea iubire și din acea durere atașată pe care am simțit-o în momentul în care practic m-am simțit abandonată, am pornit un drum către mine și m-am întrebat, pornind de la întrebarea de ce la aproape 50 de ani mă simt ca o adolescentă părăsită și cumva am avut câteva zile în care m-am simțit destul de pierdut așa, cumva. Și am pornit un drum către mine, care, uite, m-a adus aici, un drum pe care mi-am dat seama că tot ce investeam și ce în Billy de fapt se afla în mine, și anume aveam tendința să investesc în drumul lui către a deveni, a-și îndeplini visul și uitam visul meu. Tot timpul m-am plâns și cei care mă cunosc știu că de ani de zile caut o artă în care să mă pot exprima. O vreme am crezut că e muzica, apoi am explorat și am și un mini volum de poezii. Am încercat și desenul. Tot timpul mi-am zis că nu e arta în care o să mă exprim, o să fie ceva în care o să fac efort, să simt că fac efort, știi că... Și atunci toate au rămas așa în urmă și am zis, asta va fi misiunea vieții mele, să găsesc arta care mă împlinește, ca să zic așa. Ei, frumoasa poveste romantică de iubire pe care am avut-o cu Billy și-a făcut, ca să zic așa, menirea până la capăt, în sensul că din durerea pe care am simțit-o despărțindu-mă de el, a luat naștere iubirea de mine și în felul ăsta m-am îndreptat către cum m-aș iubi eu cu adevărat. Și așa am ajuns aici. Mi-am dat seama că dintotdeauna mi-am dorit să fiu sprijin oamenilor din jurul meu. Am crezut că pot să o fac fără să mă iubesc, doar dedicându-mă lor. Dar uite că viața și ultima relație pe care am avut-o m-a adus aici. Din punctul ăsta de vedere, mă simt un om mulțumit cu sine, astăzi și cu viața pe care o are. Deci iată două exemple, dacă ați urmărit până acum, două exemple de relații de cuplu în care toate amândouă au pornit din atracție, iubire și una din ele, prima,
s-a dus în extrema cu foarte mult angajament și trăire care s-a pierdut și pentru că n-am mai investit. Asta este adevărul nici unul, nici celălalt și cred că asta se întâmplă în multe căsătorii de la un moment dat. Iar cea de-a doua relație am trăit foarte intens iubirea, doar că angajamentul a fost minim, ca să zic așa. În momentul de față nu mi-e teamă deloc că am să îmbătrânesc singură, pentru că îmi place să cred că am să mă păstrez eu pe mine, adică am să continui să mă iubesc și să mă am pe mine și să mă prețuiesc. Și în felul ăsta am să pot să receptez și clar, cu claritate, iubirea care vine dinspre familia mea, dinspre cei dragi mie, dinspre copiii mei în primul rând, dinspre mama și sora mea și familie, ok? În general, la modul general, și dinspre marea comunitate a elevilor cu care am conexiuni frumoase, dinspre Fania Anatema, care este formația mea de suflet, și dinspre tot ceea ce, dinspre Dumnezeul acela în care toți suntem împreună și în care toți ne naștem buni și valoroși. Mă opresc aici cu încrederea că m-am clarificat eu pe mine asupra cum văd iubirea, cuplul, și poate într-o anumită măsură ați găsit și voi niște întrebări valoroase pentru voi înșivă. Vă îmbrățișez și voi continua. Deși, dacă ar fi să mă opresc aici, pentru mine a fost cumva de ajuns, dacă vreți. Dacă pentru voi apare curiozitate sau apare încrederea că parcurgând un drum împreună, fie pe canalul de YouTube, fie pe pagina de Facebook, fie în oriunde, lăsați un semn. Promit că mă voi lega de ceea ce vine dinspre voi în viitoarele înregistrări și poate chiar și live-uri, în momentul în care mă voi simți pregătită. Vă îmbrățișez cu mare drag și încredere.